Bună ziua! Vedeți voi, oameni buni, ce înseamnă mai degrabă sărac decât bogat? Ce înseamnă mai degrabă sărac decât bogat? Vedeți că Domnul mai mult stă cu săracii decât cu bogați. Și de obicei fratele Iisus stă cu săracii și diavolul cu bogații. Și scrie în Biblie că acolo unde este averea omului, acolo este și inima. Și atunci când nu ai avere, altcineva în afară de Domnul nu ar trebui să fie averea ta. Înțelegeți? Diavolul are grijă ca mereu să ne sustragă de sub aripa Domnului, ca să spun. Și că acum ar încerca cineva să fure un copil. Bine, oamenii fură copil cu bomboane și cu ciocolată și diavolul cu plăceri. Mereu tânjind după un trai mai bun, cu plăcere în bunuri. Și faptul că tânjind după bani, după un trai mai bun, asta ne face să ne despărțim de fratele Iisus. Și de aceea omul tânjește după bani, după avere, după un trai mai bun, să merge ceva mai bun. Cu cât căutați să aveți un trai mai bun, cu atâta vă despărțiți de fratele Iisus. Că mai este o vorbă. Mai bine să oaie, cum se spune, îi stă mai bine lângă Domnul decât lângă lup. Și mai este o vorbă, că lupul nu vine la oaia din lângă păstor, ci la aceea care se desparte de păstor. Și atâta timp că vă despărțiți de fratele Iisus după un trai mai bun, voi vă alegeți calea. Că mai am o vorbă. Ce cauți, aia găsești. Diavolul ne înșală ca fiind și copii mici, cu bucurii în obiecte. Ba că câștigăm la loto, ba că nu știu ce, ba câștigăm bani frumoși pentru străinătate, ba. Și asta ne ia ochii nouă. Cu asta ne fură pe noi. Cu asta, cum să vă zic eu, ne ia de sub protecția Domnului, ca să spun. Am o hârtie aici și așa. Mai scrie că diavolul are obiceiul mereu să uit. Așa, ia zi ce mai scrie. Da, eu ceva, tot o vorbă de-a mea. De ce stă Domnul cu săracii și nu cu bogați? Sau de ce nu stă și cu unul și cu altul? Pentru că mai des își aude glasul fratele Iisus în gura unui sărac decât la unul care are. Și am să vă spun de ce. Pentru că săracul, faptul că are o felie de pâine să mănânce la masă, e o minune. Bogatul, cum să zic eu, la el, cel care, dacă are învățat cu 3 pâini și are 5 pâini, 6 pâini, 10 pâini, aia e minune la el. Dar ce nu e minune la el, faptul că are într-o o felie de pâine. La el trebuie să aibă mereu peste măsură. Înțelegeți? Și de asta
pe autoritățile noastre, nu vedem minune care îl face. Că spune și în Biblie, aveți ochi, dar nu veți vedea. Aveți urechi, dar nu veți auzi. Și tot așa. Aveți muscule. Nu, cam asta scrie. Și vedeți voi, oameni buni, în viață, cum să spun eu, ce te atrage, acolo te duci. Pe unii atrage bani, pe alții atrage mașini, pe alții femeile, pe alții casele, pe alții... Și tot așa. Puțin pe aceia care atrage Domnul. Mă înțelegeți? Și după voi, că e vorba aia, degeaba tragi Domnul la mare, dacă tu o iei tot în alt. Așa că, na, țin de voi. Ce alegeți, ai găsit. Adică ce căutați, ai găsit. Pentru că așa e viața asta. De-aia suferă lumea. Și de boli, și de toate suferă omul. Datorită alegerii în viața care a făcut-o. Mă înțelegeți? Pentru că omul în viață trece și prin una și prin alta. Dar oamenii care în viața lor sunt cu Domnul trec mult mai ușor peste cele rele față de cel care nu-i cu fratele Iisus. Ca să știți. Uite, de exemplu, Hezekia ne-a murit totul. Și de 2 ori am plâns. Când am sunat la salvare și când m-am dus prima dată la cimitir. Atâta. Dar după ce a murit tata, mi-a găsit al nou tot. În lui Dumnezeu. Și el, vorba aia, mă ridică, el îmi dă speranțe, el mă înveselește când e supărat și tot așa. Chiar dacă câte am trecut eu cu diavolul, am învățat multe. Și am să vă le spun și vă cum trebuie să fiți voi în viața asta, ca să știți să nicio durere să vă poate afecta la suflet, zic eu. Da, uite, v-a plăcut, abonați-vă.